Din cauza cursurilor online, unii dascăli au uitat și cum se încheie o situație școlară. O demonstrează un control efectuat de oficialii Inspectoratului Școlar Gorj în școli. Potrivit acestora, în mai multe cataloage au fost descoperite probleme. Situația s-a remediat, însă, din păcate, nu este timp ca toate mediile elevilor din județ să fie verificate. Au fost situații în care o anumită, nu au fost multe, n-aș vrea să generalizez, în care o anumită medie a fost greșită, și nu s-a revenit cu o ștampilă și cu o rectificare asupra ei. Și atunci s-a făcut acest lucru. Cum cursurile s-au ținut online, nici notele din carnet nu au mai fost consemnate ca în trecut. După revenirea la școală, diriginții ar fi trebuit să se ocupe de acest aspect. De la purtare. Sigur că, dacă conform regulamentului, dirigintele la sfârșitul semestrului sau anului școlar trebuie să treacă în carnetul de note. V-ați gândit asta în contextul învățământului online, nu? Da. Da. Acum, revenind la școală, au venit și cu carnete și documentele școlare au fost completate. Pentru că în timpul învățământului online, foarte mulți profesori și-au notat pe agenda notele copiilor. Și când au revenit la școală, le-au trecut în catalog. Județul Gorj numără peste 20.000 de elevi.